Thanks for being with us here on World News on CNN. It is not a Romanian phenomenon. The consolidation of the democratic evolution of our society. I can be what I want to be, losing my identity, cause I got a lot of life in me. Let me live my American dream. I can be what I want to be, losing my identity, cause I got a lot of life in me. Let me live my American dream. McDonald's, Michael, Notorious B.I.G., George Bush, Coca-Cola și MTV, Hollywood, Mike Tyson, Irak, 11 septembrie, ce dezastru, păcat, FBI, CIA, hamburger, hot dog, Bill Gates, Windows, Microsoft. Acum nu te mai duci la muncă, te duci la job. Mai de mult zicea Adidas la picioare de porc. Chillman, Janis, English, no. Nu mai avem cartiere nașpa, avem ghetto. Rapperii au flow, sunt underground, yo. Totul este cool, nimic nu e mișto. Femeile o ard glam, bărbații mai mult lemn. Nu ar mereu pe whisky și fac o Superman. Trebuie să fii în trend, altfel nu e de glumă. Is this the life? Nu sună așa bine în română.